Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod ne jucăm cu Zeta Topici. Uai! Scuze căluțule. Da, să vă abonați la canalul lui Zeta Top. Sunt și voi acolo, Zeta Top. Da, și n-am stat viața înșantată, mi-a pierdut-o pe cealaltă în Panama. Am furat și eu în ăsta. Sper că nu vă supărați, dar nu. Ia. Am furat și eu în ăsta, dar nu merge. Cât mă? Cât? 56. Mamă. A, bă, nu mai luăm hărâ. Dau și eu atunci. Dar sunt full câte că am mutat în casca. Ce mă? Bă. Am fi eu. Bă. Pescuit și eu. Da, mie mi-e cam greu. A, naiba. Mă, ce mă sperie. Pe rând. Hai, mă! Pe rândul. Da, stai cu Infinity. Aolele! Da, așa de s-am regătit. Mai bine fug decât să mă moar. Oare ce dracu e aici? Plecați din căsuța mea. Dă-te în nisip. Casa mea nu e a voastră, casa mea nu e a voastră, casa mea nu e a voastră. Vreți să mai vă mor? Au. Oh, ce l-am pălit. De tot deja ai pregătit. Nu mai ne omorâți. Ca cine zice? Hai, bă! Hai, bă! Mă joc cu ei. Mă joc cu ei. Pot locui în casă. Ha, mă, da. Yay. Aolele, al naiba el. Dar de ce nu moară? Stați puțin. Am revenit și am făcut casa aia, e casa lui Zeta Top, a făcut-o. Și el. Aolele, fie naiba! Ai noroc că ești pe creativ. Îmi dai și mie un sărăcop de diamant, scuze. Cine Steve? Nu, unde? Te omor! Te omor! Asta se omoară pe cineva. Cine e ăla? Cum se numește? Că-l omor. Are skin. What of? Dead.
Cine dă în mine? Nu că eu îl omor. Cine dă tu? Uite. Mi dai, please. Știi că trebuie să iese la lumină. Hai mai repede, că s-a la parte. Uite, de aici se vede frumos. Sunt Tarzan. Aolele, vine de tata, aolele. Aolele. E pierd? Mai bine mod în apă. Ovuli, fac. Nu că eu ies până la urmă. Nu mai da. Cum e? Mamă! Tu vrei bătă? Lag. Da. Am pușca pregătită. Acui e mapa. Mă! A mea. Tărișorul de lacu. Băt lag. Ce nu mai bine pe... Dar ce ai, mă, cure aici? Da. Dai, Neo. Bă, eu ies. Da, lume, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un share și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!